Vă salut, iată revin cu al doilea video, practic în continuarea celuilalt. L-am separat doar ca să fie temele cumva diferite și pentru că, în general, videourile de TikTok sau Reel-urile, cum se cheamă astăzi, sunt mai ușor de reținut dacă sunt mai scurte. De data asta o să fie unul un pic mai lung despre modul în care ne alegem psihoterapeutul. Și o să spun din capul locului că cea mai eficientă psihoterapie este psianaliza. Ele se împart în general tipurile de psihoterapie în două mari categorii. Unele care restructurează efectiv aparatul nostru psihic și celelalte care oferă satisfacție psihicul nostru și asta ne face să ne simțim mai bine. E ca și cum am avea, să zicem, un sac sau, eu știu, o barcă în care intră apa și avem două posibilități. Una, fie să reparăm barca și să nu mai intre apă, asta înseamnă psihoterapie de restructurare, sau de a scoate apa din barcă și să rămână la suprafață. Da, și asta sunt alea de neutralizare sau de satisfacții auxiliare. Și aici avem cea mai importantă dintre ele, este ceea ce s-a practicat de foarte mult timp înainte să fie recunoscută ca fiind psihoterapie, respectiv credința în Dumnezeu. Faptul că proiectăm în lume un părinte din ăsta, mai mult sau mai puțin fantasmatic, mai mult sau mai puțin real, ne ajută să trecem mai ușor peste greutățile vieții, să știm că există cineva care are grijă de noi, de destinul nostru și mai ales că după moarte nu încetăm să existăm, ci continuăm cumva. Toate religiile acceptă lucrul ăsta și trebuie respectate și credința fiecăruia trebuie respectată din acest motiv. Da. După aia există psihoterapie prin hipnoză, care face tot cam același lucru, o autosugestie, că te simți bine, că ești mai bine, că totul va fi bine și alte lucruri, și care, într-adevăr, și ele ajustează și apelează la nevoia noastră de a ne reîntoarce în copilărie și de a avea o autoritate în fața noastră care ia poziția părintelui, da, și care prin forța lui reușește să ne aducă bucuria aia a infantilului, a fi copil. La fel face și terapia existențialistă, psihoterapia existențialistă, deci pe acolo sunt cele trei, cea de sugestie, autosugestie și credința în Dumnezeu, care este evident vârful celorlalte. Pe de altă parte, pentru cele de destructurare, există suferință în general, pentru că noi avem unele idei care nu se ajustează cu stilul de viață contemporan sau nu s-au ajustat în trecut. Și ele sunt terapiile de condiționare în general, ideatică, deci noi putem să ne restructurăm aparatul psihic așa, schimbându-le unei idei morale, etice, filosofice, de orice fel, sociale, sociologice sau emoționale. Și aici psianaliza este regina terapiei, regina psihoterapiei. Și celelalte care vin sub ea și care fac psianaliză parțială până la terapiile cognitiv-comportamentale care s-au desprins din psianaliză la un moment dat pentru că era prea lungă și prea costisitoare și ăsta este marele dezavantaj al psianalizei, însă și destructurarea vizează niște zone din astea profunde emoționale în care terapiile celelalte intră mai puțin și se focusează mai mult pe cognitiv. Și psianaliza intră un pic în cognitiv, dar mai mult pe emoțional. Dacă aveți bani, ceea ce e mai puțin probabil că altfel n-a stat atât la acest video, cei care au bani mai mult trăiesc decât să stea pe TikTok să vadă. Dar dacă cumva se întâmplă să
ajungeți la video ăsta și aveți bani suficienți, duceți-vă direct la psihanaliză. Dacă nu, și pentru cei care nu au suficienți bani, practic fac acest video, încercați să o luați așa, mai întâi de la terapiile astea cognitiv-comportamentale, care durează, eu știu, câteva săptămâni, câteva luni în zona asta. Și după aceea, dacă vedeți că nu apar schimbări sau schimbările au părut că apar atunci, dar au dispărut și practic sunteți tot pe acolo pe unde ați început, înseamnă că nu se potrivește pentru dumneavoastră respectiva tehnică și puteți să mergeți mai sus la psihanaliză. Și ca să mai ameliorați din costuri, vă recomand să mergeți la studenți. Studenții la psihologie, unii sunt înclinați către psihanaliză. După cum am spus într-un video anterior, nu e suficient că faci facultatea de psihologie. Ca psihoterapeut, în majoritatea tehnicilor, trebuie să faci o formare. Nu e suficient nici formare să faci ca să fii un bun psihoterapeut, dar e mai bine decât în alte situații în care doar termini facultatea și înveți doar teorie. Studenții, evident, neavând nici ei bani, nu au făcut respectiva formare. Însă nu se pot întâmpla atât de multe lucruri grave, să zicem, de eroare. Uite, de exemplu, cineva care face psihanaliză fără să aibă formare pe un pacient are următoarele riscuri de erori. Cel mai important e probabil că îți găsești un job și îi spune pacientului după, nu știu, 2, 3 luni, 4, un an, știi, nu te mai pot avea în terapie, că nu mai am timp, că sunt angajat, m-am angajat, că nu-mi permit să trăiesc doar cu ce câștig la tine și la alții, nu știu ce. Deci asta poate să fie pentru un pacient un lucru traumatizant. Sau poate să ia o atitudine din asta de vădită critică sau de vădită stare de disconfort în cazul în care aude niște lucruri din astea foarte personale și foarte dureroase trăite de pacient. Disconfort care înseamnă o stare din asta de agitație. Se spune în limbajul de specialitate că nu poate conține, adică nu și-a rezolvat propriile lui conflicte. Are o stare de dispreț din ăsta vădit. Da? Dar așa ceva se întâmplă cu prietenii, de exemplu, când le spuneți niște lucruri din asta foarte personale, la un moment dat vă pot disprețui sau să iau o atitudine din asta așa de insuficient respect. Da? Se întâmplă la biserică, de exemplu, să te duci la preot și să te critique, da, să-ți dea așa, să faci niște ritualuri din alea. Tot pe acolo e și preotul, da, spre deosebire de psihanaliză, care pătrunde mult mai mult în mintea ta și un psihanalist autentic e mult mai indulgent, să zic așa, are o neutralitate binevoitoare. Adică nu stă să vă critique pentru modul în care gândiți, dimpotrivă vă stimulează să gândiți mai mult. Deci că astea sunt erorile care eu zic că merită riscul. După aceea, un lucru foarte important pentru toate tehnicile de psihoterapie, anume nu vă duceți la pomul lăudat. Cum se zice, pomul lăudat, să nu te duci, cum zice proverbul, să nu te duci cu sacul la pomul lăudat. Pentru că, vă spun ceva, indiferent de câte ore și luni și ani și ce mai vreți dumneavoastră de terapie de tip formativ are cineva, în momentul în care vin foarte mulți pacienți la el sau clienți, cum îi se mai spune de ceilalți, omul respectiv, psihoterapeutul respectiv nu are mental starea să facă o treabă bună pentru toți. Obosește, pur și simplu. Psihoterapia este o chestie foarte grea. Și atunci, decât să te duci la un foarte cunoscut psihoterapeut, care apare la TV, care e cunoscut de nu știu câte decenii pentru ce face minuni, dar e posibil ca acum la bătrânețe să nu mai facă același lucruri, cum s-a întâmplat, de exemplu, cu un mare psihanalist, ca teorie, zic unii,
mă rog, pentru mine e un șarlatan, unul Jacques Lacan, un francez, care făcea o grămadă de erori în timpul analizei. De exemplu, la un moment dat, adormea, pacientul stătea acolo și vorbea și el adormea. Păi așa ceva. Și se poate întâmpla și astăzi, în situația în care psihoterapeutul e foarte obosit, are foarte mulți clienți, părerea mea că pe undeva pe la 8 maxim pe zi poate să facă. Cu cât mai puțin, cu atât mai bine. Pentru că e disponibil să asculte. Și mai făcea și alte erori. De exemplu, la un moment dat se culca cu pacientele. Și cu asta mergem mai departe în video ăsta. Dacă se întâmplă între psihoterapeut și client o relație amoroasă, aia nu mai e psihoterapie de destructurare. Aia se poate numi eventual terapie de gratificare, dar din partea celorlalte, de substituție, de neutralizare, adică de oferire a unor satisfacții mici. Dar nu mai e psihoterapie și cam faceți pe banii dumneavoastră, deci ar fi bine când vă alegeți psihoterapeutul să îl alegeți conform cu orientarea sexuală. Dacă sunteți normali, alegeți un psihoterapeut de același sex. Ca să nu fie cazul să se întâmple așa ceva. După aceea, încercați să alegeți un psihoterapeut mai puțin arătos. În special doamnele, că sunt foarte multe psihoterapeute care sunt foarte arătoase și care fac altceva în loc de psihoterapie și despre asta o să vorbesc eu într-un alt video.